Stimați prieteni, scumpi frați și surori, tineri și copii, apreciez că ați ales astăzi să faceți o pauză în mersul vieții pentru ca să fim împreună în jurul cuvântului lui Dumnezeu. Vreau ca să vă îndemn să deschidem cuvântul lui Dumnezeu pentru a învăța lucruri importante vieții noastre aici pe pământ și pentru viața veșnică. Vă invit să deschidem cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, la Coloseni, capitolul 4, textul 6. Vorbirea voastră să fie totdeauna cu har, dreasă cu sare, ca să știți cum trebuie să răspundeți fiecăruia. Cât de importante sunt cuvintele noastre. Fie că suntem în familie, avem de a face cu vorbirea. Vorbim soției, soțului, copiilor. Suntem la biserică, același lucru. Suntem la serviciu, trebuie să ne înțelegem, același lucru. E atât de important ca totuși să vorbim și să știm ceea ce vorbim. E atât de important ca totuși cuvintele să fie alese. Pentru că Apostolul Pavel la Efeseni, capitolul 4, cu 29, zice: niciun cuvânt stricat să nu vă iasă din gură, ci unul bun pentru zidire, după cum e nevoie ca să dea har celor ce l-aud. Probabil fiecare din noi am trăit experiența când, după ce am spus anumite cuvinte, propoziții sau fraze, ne-a părut rău. Și am încercat cumva să îndreptăm situația. Dacă a fost în familie, am spus ceva soției, poate s-a supărat, ți-ai amintit că ai promis sau ți-a spus cândva că are nevoie de o rochie și acum ai fi vrut să rezolvi situația, dar nu întotdeauna se primește. Nici aceasta nu ajută. E atât de important ca totuși să alegem cuvintele cu înțelepciune atunci când le rostim. E mai ușor să judeci decât să încerci să înțelegi și să zidești, așa cum suntem îndemnați aici. Ne place să auzim cuvinte care ne ridică, care ne încurajează. Închipuiți-vă că mergeți la un magazin unde doriți să cumpărați o haină. De exemplu, dacă ești băiat sau bărbat, înainte ca să faci acest lucru, să iei un costum, îl măsori, te uiți la preț. După ce l-ai îmbrăcat, te uiți în oglindă, cum stă pe tine, te întorci acasă după ce l-ai cumpărat și lucrul pe care probabil îl faci, îl mai îmbraci odată acasă, până faci o cumpărătură ca să ți se potrivească, măsori, cântărești de multe ori. Sau dacă ești fată sau femeie, e același lucru. Ai cerut o rochie, de exemplu, ai intrat în cabina pentru măsuri, ai pus-o pe tine, ai îmbrăcat-o, te uiți în oglindă cum stă, poate din cauza pandemiei, că ai stat acasă, măsura pe care o știai nu se potrivește, ceri o măsură mai mare și după ce ți se dă, o îmbraci, vezi dacă se potrivește, ducându-te acasă, probabil faci același lucru și cu atâta grijă ne alegem hainele și lucrurile pe care le cumpărăm. Ce ați zice dacă am măsura, am cântări cuvintele pe care le rostim? Închipuiți-vă să te uiți în oglinda imaginației tale, să te gândești, să cântărești cuvântul pe care îl rostești. Care vor fi urmările pentru tine și pentru cel pentru care vorbești aceste cuvinte? Domnul Hristos spune în Matei, capitolul 7, cu 12, tot ce voiți să vă facă oamenii, faceți-le și voi la fel. Să alegi cu grijă, să alegi înțelept cuvintele pe care le spui. Ține minte, cuvintele tale vor lucra pentru tine sau împotriva ta.
Și Dumnezeu în cuvântul Său dorește ca să ne învețe să ne exprimăm frumos și corect sentimentele sau ceea ce trăim. Vă dați seama, e atât de important ca să fim cântăriți și în ceea ce spunem, nu doar în ceea ce adunăm, căpătăm sau cumpărăm. Noi putem ca să zidim prin cuvintele spuse. Uitați-vă ce spune Apostolul Pavel. Niciun cuvânt stricat să nu vă iasă din gură, ci unul bun pentru zidire, după cum e nevoie ca să dea har celor care îl aud. Vă invit ca să vedem situația în care Iacov descrie puterea cuvântului sau influența limbii. Iacov, capitolul 3, întreg capitolul descrie despre puterea vorbirii sau puterea limbii. 3:10 zice așa: din aceeași gură iese și binecuvântarea și blestemul. Nu trebuie să fie așa, frații mei. În acest capitol, Apostolul Iacov vorbește despre, face o comparație cu corabia, care este mare și este condusă de o cârmă mică. Și zice el, așa este și limba, care nu se vede, este mică, însă poate să aducă atâta binecuvântare cât și atât rău, mult rău. Din experiența mea de lucru cu oamenii, cele mai multe probleme pe care ar fi trebuit ca să le rezolv sau să ajut oamenii ca să le rezolve, au fost legate de vorbire, de limbă. Sincer să vă spun, prin biserici, chiar în societate de oameni, nu prea am întâlnit oameni care să fie bolnavi, să fie cu limba bandajată, să fie bolnavi de limbă, să fie cu limba în gips. Multe organe se îmbolnăvesc și oamenii merg la spital. Sunt diferiți medici care tratează diferite organe ale corpului, însă acest mădular mic, care poate să producă atâta rău și în același timp poate să aducă și binecuvântare. Domnul ne învață ca să avem atâta grijă de felul cum îl folosim. Chiar și pentru cei care sunt capabili și Dumnezeu i-a înzestrat cu înțelepciunea de a cunoaște mai multe limbi. Sunt ocazii când toate limbile cunoscute poate ar trebui să le ținem după dinți. Se mai întâmplă uneori ca să ne mușcăm limba noi singuri, dar ne iertăm pentru că noi o facem și nu ne o mușcă nimeni altcineva. Însă, cu acest organ, cu acest mădular, putem să producem atâta rău celor care sunt în jurul nostru. De aceea, Iacov ne îndeamnă. Fiți atenți cu acest mădular mic. Îl mai compară el cu un foc mic, un chibrit care poate să aprindă o pădure întreagă. Un mădular mic care poate să aprindă și să aducă atât necaz celor care sunt în jurul nostru. Tot ce voiți să vă facă oamenii vouă, faceți-le la fel. Gustul cuvintelor. Vreau să vă întreb, dacă dumneavoastră simțiți gustul cuvintelor, ce gust au cuvintele? Vorbirea voastră să fie dreasă cu sare. Dacă lipsește sarea, simțim lipsa gustului din alimente. Dacă este prea multă, simțim că tot nu este normal. Ce gust au cuvintele pe care le vorbim sau pe care le auzim? E atât de important ca să dăm un gust bun, frumos, plăcut cuvintelor pe care le spunem. Meditația din această oră și cu această ocazie, vreau ca totuși să ne învețe să trăim aici pe pământ, să avem relații bune unii cu alții, cu cei din familie, părinții, copiii, soția, soțul, cu cei din biserică, cu cei din societate. Pentru că de cuvintele pe care le rostim va depinde cumva mersul vieții noastre în continuare.
Faptele noastre încep de la gânduri, pot să meargă în vorbe și apoi în fapte. Este important ca să oprim vorbele, gândurile negative atunci când este nevoie. Spune cuvântul lui Dumnezeu: ai fi trecut de înțelept dacă ai fi tăcut. Și dumneavoastră găsiți unde este scris începutul acestor cuvinte. Domnul să ne ajute ca în umblarea noastră aici pe pământ, viața care este scurtă de altfel și Dumnezeu ne-a dăruit-o ca să ne pregătim pentru viața veșnică, să avem grijă și de acest aspect al vieții, gustul cuvintelor pe care îl gustă cei care le aud, poate și noi atunci când le auzim. Domnul să ne conducă în toate lucrurile și în această direcție. Aș vrea ca să mă rog împreună cu dumneavoastră. Părinte Ceresc, Dumnezeul nostru, Creatorul cerului și al pământului, îți mulțumim pentru toate binecuvântările materiale și spirituale pe care le primim din mâna ta. Îți mulțumim pentru tot ce ne dai, pentru ca să trăim aici pe pământ. Și în mod deosebit îți mulțumim pentru cuvântul tău care ne învață să trăim aici și ne pregătește pentru viața veșnică. Doamne, te rugăm pentru relațiile dintre noi oamenii și în mod deosebit relațiile pe care le construim împreună cu tine. Ajută-ne ca să avem o vorbire dreasă cu sare, să fie cu gust. Te rugăm pentru oamenii cu care venim în contact. Ajută-ne ca să fim o lumină pentru cei care dorești încă să-i salvezi. Rămâi cu noi în toate zilele vieții noastre și ajută-ne să fim conduși de către cuvântul tău. Prin Domnul Iisus Hristos te rugăm. Amin.